Salutare și bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube! După cum bine știți, sau poate nu, eu sunt Maria și astăzi vom discuta alături de voi câteva dintre miturile și concepțiile din aviație. Vă vom spune dacă sunt adevărate sau nu. Clar, chestia asta este mai mult o concepție decât un mit, pentru că există în mentalitatea oamenilor mai ales că dacă ei plătesc mai puțin pentru un serviciu care li se oferă, atunci automat serviciul oferit este mai de proastă calitate sau mai precar oferit. Dar nu este adevărat. Din experiența mea ca pasager, au fost zboruri foarte bune și cu companii low cost și cu companii naționale. Deci, clar, este un mit, este o concepție falsă. În avioanele micuțe, cu un pic de efort și un pic de ambiție, da. La avioanele mari comerciale, care sunt presurizate, n-ai nicio variantă să le deschizi în zbor. Asta din cauza diferenței de presiune. Presiune foarte mare în cabină, presiune mică în afară și nici dacă ai venit cu, nu știu, cu ceva mecanic, hidraulic, nu cred că ar fi fizic posibil să le deschizi. Fals și adevărat, nici nu știu ce să spun în mod exact. Din experiența mea personală, în avioanele de linie nu am avut niciodată interferențe din cauza dispozitivelor de telefonie mobilă, însă în avionul micuț, în Diamond-ul pe care îl zburăm în momentul de față, am avut interferențe, dar nu interferențe care să cauzeze o funcționare greșită a aparatelor de zbor, ci interferențe pe partea de comunicații. Deci, din punctul meu de vedere, better be safe than sorry, așa că puneți-le pe mod avion. Aici pot să zic clar, nu există o discuție, este clar nu. Nu trebuie să ai facultate pentru a începe școală de pilotaj, trebuie doar să ai liceul terminat, trebuie să ai o diplomă de bacalaureat, iar matematica este discutabilă. Faptul că ești bun la matematică și că ai o minte ordonată, faptul că știi să gândești ordonat te ajută foarte mult în această meserie și în modul în care înveți și acționezi. Dar am întâlnit o grămadă de alți colegi piloți care au terminat școala și nu au terminat un profil real la liceu sau n-au avut ca și pasiune matematică. Evident. Din experiența pe care am avut-o în Middle East, se vindeau cu 20% mai multe bilete decât locuri disponibile. Și asta pentru că sunt zboruri care au întârziere, sunt oameni care pierd conexiunea, oameni care pierd check-in-ul și companiile preferă să vândă mai multe bilete încât să acopere orice fel de întârziere, orice pasager care n-a venit, avionul încă merge full. Și oamenii care rămân pe lângă, că or fi 2, că or fi 10, cât or fi, e mai rentabil pentru o companie să le dea un hotel pentru o noapte, în loc să nu le vândă biletul și să meargă mâine sau în aceea zi cu altă companie aeriană. Avioanelor de linie pe care le cunosc eu, între ghilimele le cunosc, adică la Boeing 737 am curs, dar mai sunt și altele, există un compartiment special care colectează ceea ce lasă oamenii în urmă, ca să spun așa, în baie. Și la sol se golește, vine o vidanjă, o mașină specială care golește compartimentul ăsta. Deci în niciun caz nu aruncă nimeni nimic și dacă trece un avion pe deasupra voastră și vă picură, nu e de acolo. Există goluri de aer, acum oamenii ce simt ei, nu poți să-i minți cu ceea ce simt. Oamenii în momentul când au parte de turbulență, mai ales în avioanele de linie, zic, mamă, să vezi pe zborul ăsta ce gol de aer am prins. Deci există turbulență, există curenți verticale, ascendenți, descendenți. Asta este ceea ce simțiți voi în momentul când zburați cu un avion de linie și poate este așa, mai shaky avion. Depinde foarte mult de tipul de avion. La avioanele micuțe, narrow body, cum se spune, de exemplu Airbus 320, Boeing 737, în mare parte sunt doar bagaje, mai e postă diplomatică, mai e corespondență, dar cam atât ar fi loc. La avioanele mari, wide body cum se cheamă ele, se pun pe lângă bagaje, ai cargo, sunt vaccinuri, sunt organe, sunt cadavre, din păcate, animale. Deci cam orice vă gândiți și orice nu vă gândiți
merge sub avion, sub scaunele pasagerilor. Nu se poate, din punctul meu de vedere, eu n-am auzit niciodată de un astfel de caz să prăbușească un avion de la turbulențe. Acum depinde de ce fel de turbulență vorbim, însă dacă vorbim de turbulența care apare în operarea normală, care are și ea un anumit grad de severitate, nu. Dar dacă ești tu deștept și te bagi prin nori cu mulonimbi și ai ghinion, acum depinde cu ce avion te bagi, probabil că dacă te bagi cu unul micuț s-ar putea să facă bucăți, să se rupă. Dar în cazul unui avion mare și în cazul celor care se uită la clipul ăsta și sunt pasageri și interesează chestia asta, nu se poate rupe. Și plus de asta, oricum, avioanele să știți că sunt testate cu mult peste limita lor de certificare și aripile și întreaga structură ține mult mai mult decât ceea ce experimentează în operarea normală un avion. Deci nu cu un avion mare, cu un avion mic, da. Da, vorba asta este foarte des întâlnită. Nu există să zică, mă iei și pe mine, îți plătesc pentru că este munca ta. Bineînțeles, concepția asta există și la piloții de linie, așa cum este colegul meu David, de exemplu, probabil era experimentat mai bine lucrul ăsta, fiind întrebați, nu reușesc să-mi obții și mie un bilet gratis la compania la care zbori, iar eu, din câte știu, se poate obține o anumită reducere la biletele de zbor, dar niciodată nu se va merge pe gratis. Multă lume crede treaba asta, însă răspunsul clar este nu. Pentru că orice bagaj care se pierde nu este din cauza companiei aeriene. Compania aeriană are avioanele, tot ce se întâmplă la sol, manipularea bagajelor, transferul lor, etichetarea, se face de către serviciile de aeroport, așa numitele firme de handling. Singura vină a companiei aeriene poate să fie alegerea unui handling agent mai ieftin decât unul mai scump. Dar în rest, responsabilii nu sunt cei de la linia aeriană. Fals, deși sunt tot mai multe articole și tot mai multe chestii în care spun cum merge cu pilotul automat și toate chestiile astea și tot apar mai multe inovații, să spun așa, cum ar fi decolarea și aterizarea autonomă, adică să plece avionul de la poartă și să facă totul singur. Nu, avionul nu zboară singur, pilotul automat este un calculator, nu este artificial intelligence și ca să-l parafrazez pe domnul nostru profesor de teorie, un calculator, cel puțin la un avion, îi dai îți dă, asta e vorba. Deci nu, dacă pui prostii în computer acolo, niciodată nu o să zboare avionul singur și o să te trezești, poți să faci greșeli și în loc să o iei către nord, o iei către sud sau fel de chestii de astea și nici nu-ți dai seama. Să nu mai zic că există cazuri în care computerele se strică, au fost cazuri în care au apărut niște map shift-uri, așa le spune, la Boeing-urile 737 Classic, care nu aveau GPS, ci aveau ARS, poate să-ți dea map shift. Să întoarce harta pur și simplu și nu-ți mai dai seama pe unde ești. Și atunci intervine pilotul, calculatorul, n-are ce să facă. Și când vine vorba de mersul pe pilot automat este un fel de cruise control ca la mașină, însă mult mai complex. Și trebuie să știi să-l setezi, după cum bine am spus. Există, până și la avionul nostru, există 3 moduri pe care le poți seta pentru ca avionul să urce. Și trebuie să știi pe care să-l setezi, care este cel mai bun. La fel și pentru coborâri, la fel și pentru apropiere. Deci nu. Fals. Pentru că piloții niciodată nu vor auzi aplauzele pasagerilor. Atunci când voi aplaudați, nu se aude nimic. Bineînțeles, se realizează că au aterizat perfect, dar nu. Acum mai glumim și noi, mai râdem. Putem aplauda și într-un avion mai mic, acolo se aude, să zicem. În avionul nostru chiar se aude când aplaudi. Da, în mod clar oamenii au diferite. E o reglementare internațională. Pentru că cea mai des întâlnită problemă medicală pentru piloți și cea mai riscantă este food poisoning sau toxinfecție alimentară. În cazul în care un pilot are o problemă din cauza mâncării, măcar al doilea pilot să rămână în condiții bune și să poată să trăieze zborul. Din ce știu, sunt companii care și în seara dinainte le interzice piloților să mănânce același meniu. IRB, adică unde intră roțile de aterizare, asta în cazul unui
avion de linie, pentru că dacă ar fi vorba să fie la noi, nu s-ar, nu știu, nicio țestoasă, nu cred că încape acolo, s-ar putea să încape. Nu vei supraviețui, nici măcar dacă să zicem ai zbura cu un avion de linie pe unde zburăm noi, cu avionul nostru, tot nu ai supraviețui. În primul rând, în prima fază ai leșinat și apoi ai avea un șoc hipotermic și ai muri. Au fost foarte multe cazuri în care exact asta s-a întâmplat. Nu știu cum au ajuns cei care s-au agățat de roți, cum au ajuns acolo, dar nu pot supraviețui și toate site-urile care compară practic mersul în gear bay cu mersul pe un vagon din ăsta de marfă sunt false din punctul meu de vedere. Eu nu cred că poți să supraviețuiești. Sunt minus 55 de grade și nu ai oxigen. Nu l-am aruncat niciodată. Perlele albe pe care le vedeți voi pe cer atunci când trece un avion de linie este doar apă cristalizată, adică este apa care se formează datorită condensării la altitudine. Multe lume crede treaba asta, dar e complet greșit. Orice avion pe care îl vedeți că zboară a fost testat, retestat, mega testat, adică sunt avioane călice din anii 50 care încă zboară. Așa că orice avion care are mentenanța făcută ca la carte o să zboare până în lumea. Da, în mod clar, avioanele jet, avioanele mari, au un grad mai mare de siguranță, au un motor jet care e mult mai simplu ca și mecanism de funcționare și sunt teoretic mai durabile, dar orice avion care are mentenanța corespunzătoare e it's a go. Bună întrebare. În primul rând, avioanele, să știți că miros a avioane. Deci întotdeauna un avion, când te urci în el, miroase a avion. Are un miros specific. Predominant, de fapt, miroase a benzină sau combustibil pe care îl folosește sau a uleiuri. Care este problema? Sistemul de aer condiționat și sistemul de filtrare a aerului a evoluat pe măsură ce s-au dezvoltat și avioanele și au devenit tot mai performante, însă aerul care vine în cabină este preluat din fazele incipiente sau nu de comprimare a aerului din motor, deci din compresorul motorului este luat și băgat în întreg sistemul de aer condiționat și băgat în cabină. În cazul avioanelor mai vechi, motoarelor mai vechi, de fapt, și de drept, și a avionelor mai vechi, pentru că instalația e veche, poate să aibă un miros mai pronunțat de ulei, într-adevăr. Dar, dacă ar fi să vorbim strict de un zbor 2, 3, 10 pe an, nu te afectează absolut deloc aerul din cabină, însă există în cazul unor piloți și în cazul anumitor avioane, anumiți piloți au dezvoltat un așa zis sindrom aerotoxic. Din ce mi-aduc eu aminte, parcă la avionul Bae 146, deci era un jumbolino, îi spunea, aerul era destul de toxic, aerul pe care îl respirai. Însă în cazul avioanelor noi, de ultimă generație, nu e nicio problemă. Au și sistem de recirculare cu filtre la fel de performante ca cele din spitale, dar e toxic și nu, adică depinde cât te expui și cu ce avion mergi. În toate avioanele nu este recomandat să se fumeze, deoarece scrumul de la țigară care atinge un material sau orice altceva poate lua foc și poate provoca un incendiu în avion, ceea ce nu este recomandat și nu este deloc plăcut. Altă întrebare. Ca să vă explic, da, piloții au voie să doarmă în zbor. În funcție de cât de lung e zborul, pot alege să doarmă sau să nu doarmă. La zborurile foarte lungi sunt companii aeriene care au două rânduri de piloți. Doi sunt la manșă în cockpit, doi sunt în crew rest. Au patul lor, au dormitor și fac schimbul, fac switch-ul la jumatea zborului. Dacă sunt zboruri mai scurte, cu un singur rând de piloți, deci un comandant și un copilot, care, by the way, amândoi sunt piloți, pot alege ca în timpul zborului de croazieră, cât sunt la nivel constant, la viteză constantă și volumul de muncă este redus, pot să facă cu rândul o pauză în care poate să doarmă, poate să meargă la toaletă, poate să mănânce. De ce se întâmplă treaba asta? E mult mai important ca piloții să fie odihniți și foarte alerți în fazele critice ale zborului, și anume la aterizare. Aia e cea mai riscantă parte. Nu este ucenic, e aici vorba de experiență și de responsabilități. Copilotul sau ofițerul de zbor, cum îi spune, este la fel de capabil să aterizeze, să opereze aeronava, la fel ca și pilotul comandant, însă
nu este pilotul comandant, pentru că nu are atâta experiență și nu a trecut prin atâtea procese, să spun eu, de perfecționare, pentru că și, ca și comandant trebuie să faci un curs, e altă treabă. În cazul în care se întâmplă ceva cu aeronava și piloții vor să se salveze, nu pot, există mitul că piloții se pot catapulta în orice moment și că ei scapă indiferent de ce se întâmplă cu avionul respectiv. Nu e adevărat. În avioanele comerciale nu se pot catapulta nici în cele private. Singurele avioane în care este posibilă catapultarea sunt avioanele militare. Da, e corect și eu am observat treaba asta, dar nu ține neapărat de companie. Ține foarte mult și de experiența pilotului, ține foarte mult și de condițiile meteo. Dacă e o zi cu furtună, cu vânt, e posibil să fie un hard landing. Și mai ține foarte mult de SOP-ul, de standardul companiei sau avionului pe care se zboară. De exemplu, un Boeing 737 are ca și procedură un positive landing, care înseamnă că la aterizare se vine cu o viteză verticală mai mare, încât avionul să aibă grip foarte bun pe asfalt, sau roțile avionului să aibă un grip foarte bun și să nu permită un oarecare drift. Airbus-ul e făcut sau e gândit încât să vină ceva mai finuț. Multă lume spune, am mers cu Ryan, am făcut hemoroizi. Nu e din cauza Ryanului, nu e din cauza piloților, e din cauza Din experiența mea personală, cât am călătorit cu avionul, au fost cazuri în care am avut întârzieri cu low cost-ul. Dar am avut întârzieri și cu flagship companies, ca să spun așa. Însă, legat de întârziere, acum depinde. Îi se poate întâmpla unei companii low cost, de exemplu, care nu are staff suficient, să aibă o defecțiune tehnică, să spunem, să trebuiască să aducă pe cineva ca să uite la avion să repare, deci asta, și dacă au o întârziere, e o întârziere care le poate fi imputată lor. Dar sunt cazuri în care ai întârzieri, atât ca și companie low cost, cât și ca companie flagship, care nu întârzi din cauza ta, întârzi din cauza sloturilor, air traffic flow management, ca să spun așa. Așadar, vă mulțumim frumos că vă uitați la noi. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și să apăsați pe butonul de subscribe de asemenea. Vă mai spun încă o dată faptul că 70% dintre privitorii clipurilor noastre nu sunt abonați la canal. Ne-ar ajuta foarte mult dacă ați apăsat pe butonul de subscribe și pe clopoțel, pentru că am reușit să mărim comunitatea, ar veni mai multe păreri și din partea voastră, ar fi mai multe comentarii și am putea să creăm content și mai fain. Vă mulțumesc frumos, pa, pa! Cine? Ce companie? Eu nu știu. E o informație pe care am văzut-o pe net, în timp ce făceam research pentru informație. Varza roșie e varză ca varza albă? Asta e comparația. E tot varză, nu?